Bună, Gabriela, bună tuturor! Mă bucur că suntem aici, în acest spațiu virtual, în care avem o grămadă de vești să vă dăm, vești din mediul de business. Gabriela este colega mea pe acest proiect. Bună și bine ai venit, Gabriela! Bună, Diana! Mulțumesc pentru invitație și pentru proiectul care îl construim împreună. Dar care este proiectul? Este Exact! întrebarea. Haideți să vă povestim în ce oală de bunătăți am intrat și ce ciorbiță bună am făcut în ultima perioadă pe partea de business. Practic, sub egida Asociației Women Esteem International, am dezvoltat un nou proiect împreună cu Early Warning Europe Network, o organizație internațională care stă sub egida și care lucrează îndeaproape cu Uniunea Europeană. Organizație care în ultimii 3 ani a dezvoltat un proiect foarte frumos, o academie care se numește Early Warning Europe Mentorship Academy. Academie din care am avut ocazia să fac parte și eu și încă mai facem parte și eu și ulterior și Gabriela s-a alăturat. Ca atare, acest concept al IWEMA, o să o vedeți peste tot trecută ca și acronim, IWEMA, care înseamnă Early Warning Europe Mentorship Academy. Acest concept lansează un program de mentorat pentru companiile care se află în criză. Acum, noi, pentru că am lucrat la acest program, practic eu cu experiența mea de business din spate, din multinațională de peste 15 ani și cu experiență de mentorat în multinațională, am adus toate cunoștințele mele, le-am dat mai departe, astfel încât să creăm împreună materiale de training, videouri care pot să ajute antreprenorii din România și business ownerii din România, atât de afaceri mici cât și mijlocii, să să-și crească nivelul de cunoaștere pe parte de business, astfel încât să nu ajungă în punctul de criză. Asta ne dorim noi. Noi ne dorim în România să facem și prevenție, însă, în general, oamenii ajung în moment de criză să ceară ajutor. Ca atare, materialele care se găsesc pe site-ul și pe platforma IWEMA se adresează atât companiilor în dificultate, cât și antreprenorilor la început de drum. Bun, Gabriela a pătruns în această rețea de persoane de business după mine și aș vrea să te rog, Gabriela, să ne povestești ceva din experiența ta în Early Warning Europe Mentorship Academy. Cu drag, Diana! Chiar e foarte important să povestim cum a început acest proiect. Eu, practic, am văzut o postare pe LinkedIn la tine cu această academie și mi s-a părut ceva foarte frumos în care eu aș putea să învăț. Am aplicat, țin minte că ți-am cerut feedback atunci, cam cum e mediu, dacă mi se potrivește, dacă nu. În curând au fost și platforma deja creată cu cursurile la care voi ați lucrat într-adevăr și ați compus acolo toate instrumentele și toate elementele de care are nevoie un mentor, cumva să se perfecționeze, să știe cum să ajute alți antreprenori la rândul lor. Și ce pot să spun este că mi-a plăcut foarte tare, adică au fost și elemente noi pe care nu le știam foarte bine, adică nu le stăpâneam, dar și elemente care le-am întâlnit în activitatea mea. Eu cam tot 15 ani am în multinaționale și am văzut destule și mi-a plăcut mediul. Mi-a plăcut faptul că sunt mulți oameni din Europa, erau din Danemarca, din Polonia, din Grecia, din Italia, deci mi s-a părut un mediu atât de frumos din care poți să înveți atât de multe lucruri. După am început să particip la workshop-uri, că au fost acele invitații să fii facilitator, ceea ce iar m-a pus într-o poziție în care am avut foarte mult de învățat și pur și simplu cred că acea doză mi-a dat curaj că pot face și eu lucrul ăsta. Și după care noi ne-am întâlnit, cred că într-un workshop în care s-a pus în discuție tematica cum să se dezvolte pe fiecare țară programul, pentru că este de foarte mare beneficiu antreprenorilor și cred că așa a început ideea cu noi. Am început să facem un proiect cumva, cum vedem noi, să se poată lansa într-o țară. A fost printre primele proiecte complexe și detaliate, ca să zic așa. Am fost încurajate și după a pornit ideea, hai să facem pe România, hai să începem de undeva.
Și, sincer, mi-a plăcut foarte tare să gândim lucrul ăsta pentru că suntem cumva pe aceeași undă, suntem foarte analitice, foarte structurate, adică când am început să punem ideile una peste alta, cam se legau lucrurile și cam vedeam lucrurile în aceeași direcție. Și uite, așa ușor, ușor am început să facem o pagină în care să prezentăm despre ce e vorba, ce înseamnă prevenția, ce înseamnă insolvența. Am început să spunem despre programul care îl oferă această academie atunci când tu ca firmă ajungi să fii pe ultima 100 de metri și să trebuiască să-ți închizi afacerea. Uite, domnule, că există un serviciu totuși care vine și îți întinde o mână de ajutor când tu atunci oricum nu ai bani, nu ai resurse, poate mindset-ul tău este foarte low și atunci o mână de ajutor în momentul ăla ca tu să te redresezi, mi se pare o mană cerească. Nu știu, eu am și mulțumit Academiei că a fost inventată de cineva, că a gândit cineva tot conceptul ăsta, pentru că așa cum este pentru orice firmă din Europa un mare beneficiu, cu siguranță poate fi și pentru noi ca români. Și atunci, uite, că am ajuns în punctul în care de la o mică idee s-a dezvoltat atât de mult, adică am făcut o pagină, am integrat informația în Women Esteem International, care este de ceva timp în România și care are expansiune globală. Am început cu niște podcasturi, cu niște întâlniri, chiar o să trebuiască să le zicem mai încolo despre ce este vorba. Deci, practic, ca și cum erau lucrurile așezate, nu știu. Eu consider că nicio întâlnire nu este întâmplătoare, sigur a avut un scop și uite că ne-a adus în punctul în care efectiv să facem niște lucruri frumoase. Și eu ce pot să spun este că sunt foarte recunoscătoare, adică e o chestie care îmi place foarte mult și mi-aduce starea asta de umanitate, de a ajuta pe ceilalți, de a veni atunci, în momentul ăla critic, când el e disperat și nu știe unde să găsească o rezolvare sau cineva care să-l asculte măcar cu ce situație are. Și mie chestia asta chiar mă face să mă simt complet, adică îmi satisface cumva și nevoia mea de a identifica într-un business probleme și de a vedea ce s-a întâmplat acolo și ce soluție este și în același timp se împletește și cu chestia umană de a oferi ajutor, de a oferi o mână întinsă atunci când tu efectiv ești disperat și nu știi încotro să apuci. Nu știu cum a fost pentru tine, dar din punctul meu de vedere cam așa s-a manifestat. Așa este și ce pot să spun este că în acești 2 ani și ceva de când am început să particip la întâlnirile IWEMA, am cunoscut foarte mulți oameni, foarte multe persoane din toate statele Uniunii Europene, mentori, persoane cu experiență vastă în business. Faptul că am lucrat împreună și am aflat ce se întâmplă în alte țări, care este mediul de business acolo, care sunt problemele cu care se confruntă oamenii de business din țările respective, mi-a dat curaj, mi-a dat încredere că și noi putem face în România ceea ce alții fac deja în alte țări din Uniunea Europeană, mai ales că partea frumoasă a lucrurilor pe care am descoperit-o și în experiența mea de business în mediul corporate anterior este că problemele peste tot sunt similare. Problemele de business. Ca atare, de ce să nu beneficiem de soluții pe care o sumedenie de minți care au trecut prin diferite experiențe de business, le-au pus la oaltă și au creat niște materiale, de ce să nu beneficiem și noi în mediul de business din România? Nu? Ca atare, sub această oportunitate, am considerat că Women Esteem International, având deja o comunitate atât de femei cât și de bărbați, pentru că iată, asociația se numește Women Esteem International, însă proiectele noastre se adresează atât femeilor cât și bărbaților, cât și tinerilor, adolescenților. Deci, de ce să nu beneficiem și noi în România de informații care există deja, de materiale, de cunoaștere care a fost pusă într-un singur loc de mai multe persoane cu mai multă experiență din mai multe țări? Pentru că acolo veți găsi, pe platforma IWEMA, veți găsi
soluții, veți găsi procese de lucru astfel încât și veți găsi inclusiv instrumente de lucru astfel încât să vă reducă și timpul de căutare de informații, mai ales pentru cine nu are un background de business și și-a deschis un business și se lovește de tot felul de situații. Este o platformă foarte bună care vă poate susține gratuit în direcția respectivă. Deci nu trebuie să plătiți absolut nimic. Mentorii care sunt în acest proiect au un număr de ore pe care și-l dedică ca să susțină companii în dificultate, ore care sunt practic neplătite de către beneficiari, beneficiarii fiind voi, business ownerii. Deci, beneficiați de cunoaștere și resurse în mod gratuit, atât timp cât businessul vostru este în criză. Da? Dacă vorbim de business-uri care nu sunt în criză, sunt setate, sunt așezate frumos, oamenii de business pot să meargă acolo, să treacă prin traininguri, dar bineînțeles partea de mentorat, dacă nu se observă undeva că este businessul în criză, atunci nu este gratuit, adică veți merge mai repede către un consultant decât către această rețea de mentori naționali și internaționali. Deci cam așa stau lucrurile în acest moment. Spunea Gabriela mai devreme că am făcut și o pagină pe website-ul womenesteaminternational.com. Găsiți pagina IWEMA în 2 limbi, în limba română și în limba engleză. Acolo veți înțelege mai bine conceptul, iar începând cu acest moment avem și o serie de podcasturi pe care le lansăm în eter. Așa, cu dorința de a vă susține în procesul vostru de business, de a vă aduce cunoaștere, de a vă aduce lucruri noi sau chiar dacă sunt lucruri vechi pe care deja le știți, poate să vi le readucem în prezent. Da, uite, e foarte frumos că ai zis de podcasturi pentru că, practic, noi vrem să aducem knowledge, ca să zicem așa, și din alte țări. Cum este un antreprenor în Danemarca, dar în Polonia, dar în Grecia, dar în Turcia? Ei cum gândesc? Ce situații întâmpină? Toate lucrurile astea creează și conexiune, dar de fapt noi ne dorim o comunitate. Că de acolo ne luăm resursele, simțim că avem aceeași idee sau aceeași dificultate, energia noastră este la fel, se pot crea conexiuni, se pot crea parteneriate și practic duce la ceva foarte frumos. Sunt companii care își doresc expansiune, de acolo pot lua informații, să vadă cum este o anumită piață, cum se gândește acolo din punct de vedere al unui antreprenor, chiar și a mentorilor, pentru că noi aducem și mentori experimentați din fiecare țară și vă puteți lua elementele necesare ca să luați decizii asumate. Să nu mergeți pe o direcție în care nu știți exact sau este pe bâșbâite. Practic, ăsta este și scopul nostru. Pe lângă faptul de a crea o comunitate din care să învățăm și noi la rândul nostru și voi, să creăm aceste conexiuni și această comunitate. Bun, acestea fiind spuse, eu, Diana Maria Georgescu, fondatoare și președinta Asociației Women Esteem International și Gabriela Niță, mentor cel puțin în Early Warning Europe Mentorship Academy. Vă spunem bine ați venit în comunitatea Early Warning Europe Network din România, care se desfășoară sub egida Asociației Women Esteem International și se va dezvolta în continuare. Vă invităm să urmăriți următorul podcast, care va fi lansat pe 15 octombrie. În acel podcast, care se desfășoară în limba engleză, îi veți cunoaște pe project leaderii proiectului internațional european Early Warning Europe Mentorship Academy. Veți înțelege toate conceptele din spate, veți înțelege conexiunea aceasta dintre noi și veți veni în contact cu diferite soluții, cu diferite situații din mediul de business din Europa, care până acum a fost dezvoltat astfel încât să susțină companii aflate în dificultate. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit, aveți niște linkuri mai jos, dați click pe ele să vedeți câte vești frumoase avem pentru voi. Mulțumim și vă așteptăm pe 15 octombrie alături de noi să aflați noi vești din mediul de business din Uniunea Europeană.
Mulțumesc, Diana. Sincer, îmi doresc foarte mult să atragem antreprenori la început de drum, pentru că știm că toate companiile care pornesc la un moment dat vin dintr-o pasiune, dar în același timp ne dorim să atragem și mentorii experimentați, care pot împărtăși din activitățile lor, din dificultățile pe care le-au întâmpinat, ca noi toți să învățăm, că de fapt despre asta este vorba. Așa încât, așa cum zice și Diana, și cei mici și cei mari, chiar ne dorim să ne fiți alături și să vă alăturați comunității noastre, pentru că împreună putem învăța și putem să ne ajutăm reciproc, ceea ce este și motoul nostru. Haideți să ne întindem mâna unul altuia, să ne ajutăm reciproc, să învățăm unii de la alții, pentru că noi, ca Românie, sincer, din tot sufletul, cred că putem deveni mult mai puternică decât suntem. Și Așa. chestia asta am simțit-o în Academie, pentru că și contribuția care și-a adus-o Diana, dar și eu, a avut mare valoare în ochii lor. Și practic acolo ne-am dat seama că nu suntem cu nimic mai jos decât ei. Deci chiar avem idei și avem perspective frumoase, noi doar n-am avut curaj. Și sincer ne dorim ca prin această comunitate pe care o clădim împreună cu voi, să ne insuflăm unul altuia curajul. Pentru că într-adevăr putem. Și trebuie să arătăm că putem. Și pentru că Gabriela a menționat de motoul nostru, ne dorim să creștem împreună ca unul singur. Acesta este motoul Asociației Women Esteem International. Grow together as one. As one. Ne vedem data viitoare pe 15 octombrie alături de invitații noștri, Eleni Țocasteca și Morten Möller. Ca atare, dacă v-a plăcut tot ceea ce v-am povestit aici, vă invit să vă înregistrați în comunitatea noastră pe linkul de mai jos, să beneficiați de newsletterele pe care le vom trimite, să beneficiați de toate informațiile care vor veni gratuit către voi, astfel încât împreună să putem să susținem business-ul vostru și sau, de ce nu, să susținem alte business-uri în cazul în care sunteți mentori cu experiență de business, în businessurile proprii sau chiar în companii multinaționale. Așa că vă așteptăm cu drag pe linkul de mai jos în comunitatea noastră să vă înscrieți.